Prioritatea numărul 1 este astăzi aprobarea strategiei cu privire la tineret pentru anii care urmează, iar ea deja are câteva acțiuni foarte ferme și foarte clare. Tinerii au solicitat să fie declarat anul 2023 an al tineretului și acolo avem viziuni de lansare a unor programe importante, cum ar fi participarea tinerilor, asta însemna mai multe centre de tineret, implicarea tinerilor în procesul de luare a deciziilor la diferite niveluri. De asemenea, tot ce ține de partea economică, start-up-uri, incubatoare, hub-uri pentru cei care vor să-și dezvolte propria afacere și alte lucruri care țin de capacitarea suplimentară și fortificarea capacităților tinerilor familii. Este programul de locuințe, programul de stimulare a tinerilor specialiști și multe alte aspecte. În ultimii 3 ani de zile, Primăria Municipiului Chișinău împreună cu Direcția Generală Educație, Tineret și Sport au reușit destul de multe lucruri în vederea reanimării domeniului de tineret, dar și sport în orașul Chișinău. În acest sens, de exemplu, în ultimul an a fost triplată suma pentru activitățile de tineret, dar în același timp am reușit să deschidem centre de tineret în fiecare dintre sectoarele municipiului Chișinău, iar sediul central al centrului de tineret l-am dotat absolut cu toate cele necesare, dar și l-am reparat capital. În acest sens am reușit să mărim numărul de tineri implicați în diferite activități. Un lucru foarte important pe care l-am reușit în acest an în domeniul tineretului este de a stabili relații bune de prietenie și colaborare cu diferite organizații internaționale. Ne dorim foarte mult ca în continuare să dezvoltăm aceste relații de prietenie și colaborare pe toate segmentele ce le gestionăm în cadrul Direcției Generale Educație, Tineret și Sport. Centrul Municipal de Tineret Chișinău, tinerii vin pentru a se dezvolta, pentru a învăța lucruri noi, pentru a dobândi unele abilități și competențe necesare pentru viață, iar noi, în calitate de lucrători de tineret, suntem aproape de ei și să-i susținem în tot ceea ce au nevoie. Tinerii pot să vină să facă teste gratuite pentru ghidare și orientare în carieră sau pur și simplu să vină să discute cu un lucrător de tineret despre problemele sau succesele pe care le au în viața lor. De jumătate de an dezvoltăm în cadrul centrului municipal și echipa mobilă, în care încercăm să ajungem la tinerii cu oportunități reduse și acolo unde sunt mai puține oportunități pentru tineri. Totodată, organizațiile de tineret și grupurile de inițiativă au un suport special din partea municipalității și a noastre prin lansarea unui program de granturi pentru tineri în care susținem inițiativele tinerilor anual. Suntem nespuși de bucuroși că facem parte din proiectul IGL care ne permite să facem acel schimb de bune practici dintre țările membre participante și suntem nerăbdători să facem cunoștință cu alte țări și cu practica în lucru de tineret. Avem active 10 cluburi de interes, cum ar fi imprimare 3D, chitară, drepturile omului, educație juridică, engleză și multe altele, pentru fiecare pasiune a fiecărui tânăr. Partea cea mai bună la cluburile de interes este că ele sunt coordonate în totalitate de voluntarii noștri, adică dacă cineva are un talent la chitară sau are cunoștințe în domeniul juridic, atunci ei sunt cei care decid tematicile fiecărei sesiuni și sunt cei care interacționează propriu-zis cu tinerii. Respectiv, fiecare sesiune este despre și pentru tineri, ce le place lor, ce locuri vor să viziteze. Organizăm chiar și concursuri, cum ar fi Youth Masterchef, concurs de fotografie și multe altele. Pe lângă cluburile de interes, avem și programul de dezvoltare personală pentru tineri, care are diverse module, cum ar fi Eu orator sau Eu antreprenor, în care din nou tinerii au oportunitatea de a învăța fiecare domeniu în parte, alături de specialiști care își cunosc foarte bine ceea ce fac.
Media Hub este un proiect inițiat în totalitate de către voluntarii Centrului Municipal de Tineret Chișinău, iar aici, în această locație, se desfășoară și se implementează cele mai faine proiecte media pentru tinerii din municipiul Chișinău. Atunci când vorbesc despre proiecte media, vorbesc despre emisiunea Tineri pentru Tineri, care apare de 2 ori pe lună în fiecare miercuri și podcastul care apare de 4 ori pe lună în fiecare duminică. Acest proiect Media Hub este de fapt, așa cum ziceam, implementat în totalitate de voluntari. Filmează, iau interviurile de la speaker și tot ei sunt cei care diversifică toate proiectele media care apar la Centrul Municipal de Tineret Chișinău. Tot aici, fiecare tânăr care are o idee de proiect media poate să vină să o implementeze, să filmeze, iar noi îi oferim suportul necesar pentru a filma aici. Subiectele care sunt abordate în cadrul podcastului și a emisiunii sunt din toate ramurile. Aici vorbim despre voluntariat, despre implicarea tinerilor, dezvoltare personală, chiar și cum să înțelegi o profesie, pentru că reușim să discutăm despre jurnalism, despre antreprenoriat, despre dicție, așa că oricare temă pe care este interesată pentru tineri, aceea și o abordăm atât în emisiune cât și în podcast. La Centrul Tineret Buiucani, tinerii au oportunitatea de a se implica în activități de voluntariat, atât programe pe care le propunem noi ca specialiști în lucru cu tinerii, cât și programe pe care le implementează ei din proprie inițiativă, programe care consideră ei de cuviință pentru tineri, care le-ar fi lor interesante. De asemenea, avem un serviciu de animare a timpului liber și anume asta este partea unde tinerii pot să se joace jocuri de societate împreună, pot să interacționeze, să facă networking, ceea ce este o componentă foarte importantă pentru dezvoltarea lor. Activitatea de voluntariat m-a ajutat foarte mult în dezvoltarea mea personală și chiar faptul că acum pot vorbi cu voi ca persoane care sunt străine pentru mine este un beneficiu pe care l-am dezvoltat ca abilitate în activitatea mea de voluntariat. Mă motivează să lucrez cu tinerii faptul că îi înțeleg. Sunt și eu tânăr și văd licărirea de ochii fiecărui tânăr, văd care este dorința arzătoare de a se dezvolta, de a ajunge undeva și de a-și crea viitorul.